Din greșeală Luca a apăsat pe butonul și nu ritem. Din greșeală am zis pasta toaletei. Și Trebuie acum să fac din nou TikTok. Hei, e TikTok, tac. E timp să TikTok. Hai, bună. E timp pentru mim și pentru cel mai slab. Hai să vedem ce pun. Fac altceva. Nu, pantaloni, nu papuci, nu. E perfect. Ne zicem la ceva. Păi cam scârbit de mine. Ho, ha, cibă-de-bă-da. Bof, cibă-de-bă-da. Biu, cipă-cipă-da. Cip. E cam... Ce mi-am pus ceva în puținune băutura mea. Bună. Haideți. Bună. Să vă urmăr. Și frumos să ridic așa. Dădeți-o cu cap și mă străveți. Da. Mami, n-ai face TikTok-uri pe telefonul meu? Și jos pe minutul ăsta. Jos că e drăguț. E drăguț. L punem pe tricou. Adică pe 2. Altul. Trala. E drăguț. Dar nu e prea drăguț. Da. Până la toaletă. Hai, am venit. E prea mult. Nu-mi place de pește cu coadă. Eu 8. Asta înseamnă că puțin serios la urăsc. Am făcut un TikTok ăsta. Le-o spun. Papa. Hei, una sunt eu, alege-mă. Arăt-mă. TikTok, pa, po. Papa, pintar. Essa a gente ia picar. Serios, papa.